dumneavoastră de vedere, o dorință de a mișca lucrurile din loc, chiar dacă situația, din punctul meu de vedere, încă rămâne extrem, extrem de dureroasă în două zone principale, în infrastructura rutieră și în infrastructura feroviară. Am primit din partea dumneavoastră de la cabinet, în pregătirea acestei emisiuni, o hartă generală cu marile șantiere care sunt deschise, doamnelor și domnilor, și o să vedeți chiar acum pe ecran. Aceasta este harta pe care ministrul transporturilor probabil o are pe masă și în mapa sa în fiecare zi atunci când abordează subiectul infrastructurii rutiere. Domnule ministru, ce reprezintă harta asta pe care ați vrut neapărat să o prezentăm în această seară? Bun, nu am numai pe masă, deja o am aproape și ziua și noaptea în minte. Aș spune prea mult, dar adevărul este că aproape că o și visez. Înseamnă 13 șantiere care însumează 169 de kilometri în execuție astăzi. Șantiere care în ultimele 6 luni au beneficiat de un aport foarte important, cred eu, din partea Ministerului, în primul rând, și al companiei de drumuri, într-al doilea rând. Și mă refer la faptul că în aceste 6 luni am eliminat toate barierele administrative care stăteau în calea antreprenorilor în vederea dezvoltării activităților pe aceste șantiere. Este vorba de faptul că în perioada care a trecut am emis la nivelul Ministerului peste 1100 de acte normative, ordine de ministru, hotărâri de guvern, autorizații de construcție, hotărâri de guvern de aprobare indicatori tehnico-economici, astfel încât pot să afirm că este prima dată în România de după 1989 când în calea șantierelor deschise statul nu mai stă cu nimic. Și lucrul acesta este extrem de important și l-am simțit încă de la începutul mandatului meu, pentru că majoritatea întârzierilor au fost generate de faptul că o parte din întârzieri au fost imputabile statului, și mă refer aici fie la minister, fie la companie, pentru că nu au reușit să pună la dispoziția antreprenorilor coridoarele de expropriere, de exemplu, la timp și în condițiile contractului. Lucrul acesta a generat costuri suplimentare și foarte multă pierdere de timp. Am simțit că trebuie să fac acest lucru, am reușit cu mecanismele administrative pe care cred că le stăpânesc destul de bine, să elimin aceste bariere. Pentru mine, cred că acesta este cel mai important succes al lunilor care au trecut. Domnule ministru, pe harta pe care ne-o prezentați dumneavoastră în această seară, în premieră, e o linie orizontală și una verticală. Linia orizontală reprezintă celebrul tronson Deva-Lugoj, tronsonul care lipsește, doamnelor și domnilor, în așa fel încât România să fie legată de Europa, de vestul Europei, pe sistem de autostradă până la Sibiu, și tronsonul acesta Deva-Lugoj lipsește, el este deschis într-un șantier de 6 sau de 7 ani de zile și reprezintă cea mai mare durere de cap a românilor care se duc în Occident să muncească, care vor să se întoarcă acasă să-și vadă familiile și care nu pot folosi, repet, în sistem continuu de autostradă între România și vestul Europei, o autostradă, coridorul 4 pan-european, pentru că se izbec de această problemă. De ce este atât de dificil acest tronson de realizat? Pentru că e de 7 ani de zile în șantier, domnului ministru, Deva-Lugoj. Pot să afirm că nu este atât de dificil, cel puțin din perspectivă tehnică. Nu este atât de dificil, sunt segmente mult mai grele. Nu pot să nu mă refer și la segmentul de autostradă care lipsește din această hartă, pentru că încă nu este în execuție, mă refer la Sibiu-Pitești, căreia îi dedic un capitol separat și poate că și dumneavoastră. Sigur. Însă pe Lugoj-Deva lucrurile stau în felul următor. Este un lot la care se lucrează foarte bine și este un antreprenor român care estimez că își va respecta termenele contractuale privind darea sa în folosință. Este un lot de autostradă pe care lucrează un antreprenor spaniol în principal, care are grave dificultăți și mai ales a avut grave dificultăți privind calitatea lucrărilor, pe care eu l-am monitorizat de o manieră foarte exigentă și care acum, astăzi, înregistrează o serie de progrese, însă
mult sub așteptările pe care le am eu, cel puțin, și compania de drumuri, din perspectiva asumărilor contractuale pe care le are. De asemenea, este acel segment E scos din contract din cauza avizului de mediu care a generat o serie de schimbări de soluții tehnice. Vreau să vă spun că așa tradițional este denumit sectorul cu urși. Avem documentația de licitație pregătită și pentru efectuarea construcției tunelurilor care să răspundă exigențelor de mediu de astăzi. Astăzi însă, pe acest segment din Lugoj-Deva, pot să spun că în conformitate cu graficele de execuție ar trebui ca până la sfârșitul acestui an să fie terminate cele două loturi, mă refer la 3 și 4. Însă nu pot să nu afirm că nu mă aștept și nu sunt încurajat deloc să cred că pe segmentul, pe lotul 3, unde lucrează antreprenorul spaniol, în principal acest lucru se va întâmpla. Am speranțe generate de unele evaluări pe care le facem cu privire la lotul 4 și ne pregătim să luăm măsuri astfel încât, dacă acest lot va fi gata, să poată fi dat în exploatare chiar mai repede. Ce scuze invocă, domnule ministru, un antreprenor spaniol care presupun că are o putere financiară destul de serioasă, presupun că a mai construit kilometri de autostradă și prin țara lor și prin Europa și care vine aici, este finanțat de statul român sau prin fonduri europene și vine în fața ministrului transporturilor și spune: știți, de 3-4 ani de zile tot amânăm un tronson destul de mic, înțeleg că sunt împărțite în trei tronsoane. Sigur, câteva zeci de kilometri, în jur de 20 de kilometri. Nu e o mare provocare. Evident. Lucrurile stau în felul următor. Practic, până în ultimul timp, întotdeauna au avut o scuză imputabilă statului român generată de lipsa unor fronturi de lucru. Însă, am constatat și o spun cu toată tăria, gradul de mobilizare al antreprenorilor străini care lucrează nu numai pe acest lot și pe altul este mult diferit de ceea ce au pus în acte când au participat la licitație. Pentru că au venit la licitație, și o să vreau să mă întorc la subiectul acesta apropo de noua lege a achizițiilor publice, au venit la licitații cu experiența, cu capabilitățile tehnice, cu palmaresul din țările lor de origine, ale firmelor mamă însă, în calitate de ters susținători, au câștigat aceste licitații de multe ori, prețul cel mai mic fiind foarte important în ofertă, și după aceea nu au lucrat. Și v-am mai spus lucrul acesta cu ocazii informale, o spun și acum. Nu există niciun lot în România pe care astăzi antreprenorii străini să lucreze cu utilajele pe care le-au declarat în ofertă. Se lucrează nici măcar cu subcontractorii declarați sau într-o oarecare măsură cu subcontractorii declarați, dar în cele mai multe cazuri cu prestatori de servicii pe contracte mici, firme românești slabe și mai ales foarte rău plătite. Ca să o spunem deschis, domnule ministru, deci sunt mari companii străine care câștigă licitația și care, în loc să presteze ei serviciile cu utilajele pe care le scriu în caietul de sarcini în și cu ofertă, ceea ce s-au angajat în ofertă față de ce s-au angajat față de noi, de România, față de Ministerul Transporturilor, subcontractează niște firme mici care nu știu să facă lucrări în domeniul acesta. Nu știu, n-au capacitatea, n-au oameni și sunt foarte slab plătite în raport cu prețurile ofertate. Asta e un aspect foarte important. Vreau să punctez un aspect foarte scurt. În noua lege a achizițiilor publice, terțul susținător, cum ar veni firma mamă, are obligații, își asumă toate obligațiile pe care le are și firma care ofertează în România, chiar dacă este o subsidiară a sa. Până acum acest lucru nu era valabil, nu era o obligație legală, astfel încât foarte ușor subsidiarele luau de la firmele mamă toate documentațiile privind dotările, capabilitățile și așa mai departe. Participarea la licitații susținuți de aceste capabilități din țările de origine nu impunea vreo responsabilitate din partea firmei mamă, câștigau licitațiile, iarăși mă refer la Lugoj-Deva, lotul 3, unde în studiul de fezabilitate, de exemplu, era prevăzut un viaduct de 1300 de metri, un ofertant român a pus în ofertă viaduct de 1300 de metri, sigur că prețul a fost mai mare, ofertantul câștigător
a pus viaductul de 1300 de metri la preț mai mic, după care a obținut, având și proiectarea și execuția, a obținut acordul companiei să schimbe soluția tehnică și din 1300 au rămas 300 de metri de viaduct și 1000 de metri de umplutură, care, ce să vezi, în timpul iernii trecute s-a prăbușit sub propria greutate. Aceste lucruri eu nu le las așa. Și de aceste lucruri m-am ocupat punctual și pe fiecare subiect în parte și lucrul acesta produce efecte la nivelul tuturor antreprenorilor care încă nu și-au atins parametrii proiectați, să spun așa, de conform contractelor, dar nici nu mai pot conta pe toleranță din partea statului sau pe argumente cum că ar lucra, dar nu sunt lăsați. Domnule ministru, dacă toate problemele acestea pe care le creează companiile străine, dar și companiile românești implicate în proiectele de autostrăzi... Vreau să menționez un lucru. Nu vreau să fiu catalogat ca un dușman al multinaționalelor și al companiilor. Întrebarea mea era de ce până astăzi... punctuale și bazate pe argumente. De ce până astăzi CNAIR-ul a fost atât de tolerant față de aceste nereguli grave? De ce CNAIR-ul este atât de tolerant față de termenele care se prelungesc la nesfârșit? Știți că am găsit în arhiva televiziunii noastre imagini cu șantierele începute acum 10 ani de zile. Au trecut 10 ani, au trecut foarte multe zeci de miliarde de euro peste țara noastră și acele șantiere nu s-au terminat și România tot nu are autostrăzi. Răspunsul la întrebarea dumneavoastră va fi dat de ceea ce urmează să fac, pentru că am început un proces de investigare cu privire la originea claimurilor care au fost, deci revendicările făcute în decursul timpului de diversi parteneri comerciali, pe de o parte. Pe de altă parte, am început deja să calculăm noi penalități și să cer